Salutare, dragilor, și bine v-am găsit! Astăzi bifez încă o cerință de la voi și anume cafe frappe. Fac această rețetă de mulți ani, am petrecut mult timp perfecționând-o și sunt sigură că o să vă placă. Am să vă dau inclusiv rețetele pentru sosurile de caramel și ciocolată. Și puteți să alegeți din două metode de preparare, una cu blender și una fără. Ingredientele necesare sunt 150 de grame de gheață plus extra pentru servire, 500 de ml de lapte gras foarte rece, 30-40 de grame de zahăr brun, aproximativ 10 grame de cafea solubilă. Aici trebuie să luați în considerare că în funcție de marcă, cafeaua are tărie diferită. În jur de 80 de grame de înghețată, vanilie sau ciocolată, frișcă bătută îndulcită, sos de caramel sau ciocolată și opțional 50 de ml de cremă de whisky de calitate. Mai întâi am să vă arăt metoda la blender. Așadar, în cana blenderului punem gheața, laptele rece, eu chiar l-am ținut vreo 40 de minute la congelator, zahărul brun, se poate pune și zahăr alb, dar zahărul brun merge excelent aici, cafeaua solubilă și opțional, dacă aveți, 50 de ml de cremă de whisky. Ultimul ingredient este înghețata și da, după cum vedeți, se poate folosi și înghețată pe băț, învelită în ciocolată. Punem capacul și mixăm un minut. După aceea se poate gusta și dacă îl doriți mai tare, mai adăugați cafea. Nu adăugați însă zahăr, pentru că băutura noastră va mai avea un aport de dulce din sosuri și frișcă. După cum se observă, volumul amestecului a crescut semnificativ. Asta deoarece frapeul făcut la blender încorporează foarte mult aer și are o consistență spumoasă. Luăm un pahar mare de 500 de ml și aplicăm pe marginea interioară un strat gros de caramel sau ciocolată. Sosurile sunt foarte importante pentru reușita rețetei, de aceea vă sfătuiesc să nu le cumpărați. Folosiți indicațiile de la sfârșitul videoclipului și veți obține produse net superioare față de ce se găsește în comerț. Punem gheața și umplem paharul cu frape, lăsând totuși puțin spațiu deasupra. Decorăm cu frișcă. Este important să șprițăm frișca în pahar, începând de pe margini, nu din mijloc. Dacă începem din mijloc, ea se scufundă în frape și băutura noastră se revarsă. Brăzdăm frișca cu încă puțin sos și frapeul cu caramel este gata de savurat. Din această rețetă ies cam 3 pahare de acest gen. Metoda a doua. Dacă nu aveți blender, luați o sticlă de plastic de 1 litru cu o gură largă și cu capac. Puneți în ea o jumătate de litru de lapte, apoi adăugați gheața, de data aceasta ori cu bulețe mici, ori zdrobită, deoarece cafeaua solubilă are tendința de a face aglomerări în sticlă, trebuie amestecată în prealabil cu zahărul brun. De asemenea, nu este bine să folosiți cu această metodă cafea solubilă granulată, pentru că se dizolvă mai greu. O transferați în sticlă împreună cu crema de whisky, dacă o folosiți. Puneți capacul și agitați sticla bine până ce zahărul și cafeaua se dizolvă, iar gheața s-a topit. Asta va dura câteva minute, așa că trebuie să avem răbdare. Înghețata, de data aceasta, o vom pune direct în pahar. Evident, nu mai putem folosi înghețată învelită în ciocolată. Aplicăm un strat consistent de sos de ciocolată pe margine. Punem gheață, frapeul și decorăm cu frișcă și sos, la fel ca mai înainte. Tot ce mai rămâne de făcut este să ne delectăm cu aceste răsfățuri de vară.
Cam acestea sunt indicațiile pentru frape, dar am promis și rețetele pentru sosuri, așa că iată-le. Pentru sosul de caramel avem nevoie de 300 de grame de zahăr, 200 de ml smântână dulce cu minim 30% grăsime, poate fi smântână pentru frișcă sau pentru gătit, și un vârf de linguriță de sare. În primul rând, alegem un vas mult mai încăpător decât volumul ingredientelor folosite. La rețeta de cremă de zahăr ars v-am arătat cum se face un caramel uscat în mod corect. Dacă vreți să vedeți metoda, vă las un link la sfârșit. De data aceasta însă am să vă arăt cum se face caramelul cu apă. Aceasta este o metodă potrivită când trebuie să caramelizăm cantități mai mari de zahăr. Așadar, adăugăm zahărul în vas, împreună cu 3 sferturi de pahar de apă și dăm drumul la plită la putere maximă. Siropul trebuie să fiarbă în clocote. Ca să evităm zaharisirea sosului de caramel după ce îl preparăm, trebuie ori să spălăm pereții vasului des cu o pensulă înmuiată în apă, ori să punem un capac care să acopere vasul 3 sferturi. Astfel, o parte din aburi cad înapoi în sirop și, în drumul lor, spală pereții vasului de orice cristale de zahăr rămase. După ce apa s-a evaporat, începe caramelizarea. Zahărul nu trebuie ars, dar nu trebuie lăsat nici prea blond, pentru că altfel sosul va fi prea dulce. Trebuie să căutăm o culoare intermediară brun-aurie. Când obținem culoarea dorită, turnăm imediat smântâna. Acum vedeți de ce vasul trebuie să fie mare. Dăm focul mic și mai fierbem 2-3 minute amestecând continuu. La sfârșit, un ultim ingredient, indispensabil pentru această rețetă: un vârf de linguriță de sare. Nu-l omiteți, chiar dacă vi se pare ciudat. Vă asigur că face o imensă diferență la gust. Acum, sosul este lichid. Când ajunge la temperatura camerei, arată așa. Dacă îl puneți la frigider, va fi și mai tare. Prin urmare, trebuie încălzit înainte de utilizare. Dar, păstrat la frigider, ține câteva luni bune. Pentru sosul de ciocolată avem nevoie de 100 de grame de ciocolată amăruie cu 45% conținut de cacao și 50 de ml de lapte. Acest sos se face în 2 minute. Peste ciocolată punem laptele, apoi dăm 1 minut la microunde. Dacă nu avem microunde, aducem laptele la fierbere, apoi închidem focul și turnăm ciocolata în el. Apoi amestecăm. La început pare mult prea lichid, dar nu vă speriați. Pur și simplu amestecați în continuare și sosul se va îngroșa. Puteți să-l țineți câteva săptămâni bune la frigider, dar aveți în vedere că se va întări. Înainte de a-l folosi, trebuie să-l încălziți din nou la microunde sau la foc foarte mic pe aragaz și amestecând continuu. Dragilor, am ajuns la sfârșitul videoclipului de azi. Chiar sper să încercați frapeul meu. În curând am să public și secretul meu pentru cea mai bună limonadă. Dacă sunteți în căutare de alte idei de bunătățuri, vă recomand și rețeta de cataif cu fidea și frișcă. Este foarte bună și preferata mea în această perioadă. Vă pup, dragilor! Numai bine!